fii atent. Ai ieșit de pe voi. Așa. Bun. Intră pe... Aoleu, Nu iar am altă net parte, prost, dar nu o merge fie. partea, nu merge partea. Pentru că mi-am luat, mi s-a oprit netul. Păi de ce? Habar n-am. Cum ce caut pe Google? Una Da, dă partea, gen, să vedem și noi. mica. Deci e partea. Deci ce Una. scriu? Reaprinde-o, stai, reaprinde-o. Scrie una mica. Eu. Punct? Eu. Cu Y sau I? Oh, I. Eu. Ce? Nu acolo, nu acolo. Să vă fie rușine. Una mia asta lei. Una $1. Să vă fie rușine, mă. Mamă, pui